Buton de voie. Bună seara, domnule locotenent. Bună seara. Ce mai faceți? Cu treburile curente. O țigară? Mulțumesc. Mâine merg la vânătoare. Ce-ar fi să veniți la noi la masă? Sper că nu v-ar crea neplăcere. Nici vorbă. Suntem doar o țară neutră. Vin cu cea mai mare plăcere. Atunci pe mâine. Pe mâine. Sus, băieți! Din luna mai mă aflam la un regiment ce se găsea pe frontieră la Vama Giuvala, având în stânga domul alb al Pietrei Craiului, iar în dreapta Bucegi. Câteva tranșee erau toate fortificațiile noastre. Ne petreceam timpul în instrucție și asalturi eroice care nu erau departe de jocurile copiilor. Pentru mine această concentrare era o lungă desnădejde, petrecându-mi nopțile în insomnii uscate și mistuitoare. Curtea cu jure a achitat pe domnul Ionescu Pandelie, acuzat de crimă din gelozie. Domnule, nevasta trebuie să fie nevastă și casa casă. Dacă i arde de altele, să nu se mărite. Ai copii, ai necazuri și ea să-și facă de cap? Și eu, dacă aș fi fost jurat, l-aș fi achitat. Cu ce drept să ucizi o femeie care nu te mai iubește? N-ai decât să te desparți de ea. Dragostea nu o poți impune. Sunt de aceeași părere. De ce să siluiești sufletul femeii? Dreptul la dragoste e sfânt și oricând o femeie are dreptul să-și caute fericirea. Și cu obrazul omului cum rămâne? Domnule capitan de Miu, admiți dumneata să ucizi o femeie pentru că nu te mai poate iubi? Eu nu știu cum vine asta. Dar aș achita pe acela care și-a omorât nevasta din pricină că ea și-a părăsit bărbatul și copiii. Domnule capitan, știți, v-am mai rugat. Am la Câmpul Lung. Trebuie să fiu neapărat mâine acolo. E o chestiune de onoare, mă înțelegeți, nu? Domnule locotenent, ți-am spus de 10 ori că nu se poate. Nu se poate! Și dacă o femeie zice, ne despărțim. Să răspunzi, nu? Ești condamnată pe viață. N-ai dreptul să divorțezi. Eu nu vorbeam de divorț. Spuneam doar că femeia care își înșală bărbatul... Nu nici atunci. Discuția dumneavoastră e copilăroasă și primară. Nu cunoașteți nimic din psihologia dragostei. Iubirea e altceva. Iar dacă nu știți ce e, puteți cu toate noțiunile dumneavoastră vândute cu toptanul să discutați o viață întreagă și să nu pricepeți nimic. Vorbiți mai bine despre ceea ce pricepeți. Domnule locotenent! Ce faci, mă, Ioane? N-ai ăsta ca oameni? Da. Domnul locotenent, în noaptea asta compania noastră trebuie să dea 3 posturi.
Tudore, poți pleca. Am reușit să-l înduplec. Mâine seară să fim înapoi. Mulțumesc. Eram însurat de aproape 2 ani cu o colegă de la universitate și bănuiam că mă înșală. Era o suferință neînchipuită care se hrănea din propria ei substanță. Ne luasem din dragoste, amândoi săraci. Ea ți-i nevastă ta? Da. Se cunoaște că v-ați luat din dragoste. Ca poști. Nicolau, voi să înțeleagă. Domnul Luca Mavrodin socotește necesar ca fiecare membru al familiei, cu dreptul de moștenire, să accepte condițiile preliminare aflate în aceste plicuri. Domnul deputat Constantin Mavrodin. Ei, Costache, cum merge politica? O învârți, o învârți? Maria Mavrodin. Nu porniți războiul ăla sau tot sugeți din dești? Dacă aveam capital, acum eram ministru. Eu știam că miniștrii sunt miniștri ca să facă bani, nu ca să-i cheltuiesc. Asta era înainte, acum e altfel. Domnul Grigore N-am știut că bunicul tău are atâta umor. Are atâta umor încât după moartea tatei timp de 10 ani nu ne-a mai lăsat să-i trecem pragul. Mai să faci tu, tata, așa e bine. Ce taci, măi, vere? Sunt în mâna lui Dumnezeu și a ta, Luca. Acu copiii. Ionel Mavrodin. Ai trecut clasa, mă? Am luat un 7. La când? A trecut, tată. Ce faci, mă? O să ajungă premiantă, spune eu. Lasă-l așa tâmpit, să ajungă ministru. Tudor Gheorghiu, nepot. Mulțumesc, bunicule. N-avem nevoie. Mă tem că o să rămânem sărași, dar frumoși. Domnule Gheorghiu, poftiți, vă conduc. Mulțumim, stăm foarte aproape. Știu că stați la marginea Bucureștiului și e târziu. Te rog, Tudor, da? Da. Dumneavoastră vă ocupați tot cu arta, doamnă? Nu, eu sunt la filologie în anul 3. Tudor a terminat filozofia și acum e la Bele Arte. Am înțeles că ați venit de la Paris. Înseamnă că ați traversat Europa însângerată. Ce impresie v-a făcut, domnule Nicolau? În cazinourile de la Monte Carlo, însângerarea de pe front nu se prea face simțit. De fapt, am avut de rezolvat unele afaceri imobiliare ale bunicului dumneavoastră. Și cum ați traversat Europa în plin război? Nu, doamnă. M-am întors pe Mediterană. Dacă soțul dumneavoastră ar fi deschis în seara aceasta plicul, ați fi putut face același drum? În sens invers, bineînțeles. Eu cred că Tudor a procedat cum nu se poate mai demn. Desigur, și toată admirația mea. E ca și când domnul Gheorghiu ar fi pariat la curse pe calul cu cele mai puține șanse. N-am avut în vedere niciun fel de șansă, domnule Nicolau. Totuși, cursa continuă, domnule Gheorghiu.